Salutare prieteni! Am revenit cu un nou video pentru voi. Astăzi o să facem un unboxing, să zic așa. Mi-a venit comanda de la Vitabolic pe luna decembrie. Țin să vă mulțumesc în primul rând tuturor celor care îmi folosiți codul de reducere, pentru că mă ajută enorm de mult să ajung unde mi-am propus și se întâmplă destul de repede, asta datorită vouă, așa că mulțumesc din suflet. Am primit vreo 5 cutii, dar au trebuit să desfac din ele și să mai arunc, că erau prea multe, nu mai încăpeau în casă. Și atunci am băgat totul în 3 cutii. Nu sunt toate aici, adică chestiile care se repetă, unele suplimente, unele, nu știu, cremă de orez sau proteină sau creatină, am 2-3 cutii și atunci nu am lăsat pe toate aici, că na, nu am spațiu. Le-am pus în bucătărie, pe balcon. Bun, să vă arăt accesorile prima dată. Mi-a venit această vestă. Este XXL. Nu o să mai probez acum că... Sau de fapt... Hai să probăm. Da. Deci asta e XL. Și vine perfect. Bun. Tadam! Asta a fost vesta, o găsiți pe Vitabolic pe site. Aici avem... Ce avem noi aici? Am luat ceva tricou, dar nu mai știu exact care e, că parcă am comandat mai multe. Sunt asta aici, dar nu după aia. Tricou. Perfect Beast. Bun. E XL, e singura mărime, sau mă rog, cea mai mare mărime de pe site. Așa că pe ăsta l-am luat. Dacă o să mă strâng acum, o să-l port în pregătire și aia îi pot o să-l port. Dacă nu, îl dau la cineva, cum fac de obicei. Așa. Mai eu tot XL, doar așa era. Am mai avut, deci acum îmi vine puțin strâmt, pentru că am mai avut și am purtat off-season-ul trecut, când eram chiar un pic mai mare. Dar o să-mi fie bun și ăsta în pregătire. Îmi place cum e decupat aici și materialul. Nu ia miros și nu se mișorează, ca să zic așa. Nici nu se strică. Bun, ceva, tot accesorii sau articole vestimentare. Da, am uitat să-mi iau shaker, iară. Shaker și cutie de pastile am uitat să-mi iau. Da, aia e. Aici avem șosetele care îmi plac extraordinar de mult. Mai am o pereche, cred că ați văzut la story sau când am pus video de la antrenament. Sunt foarte rezistente, foarte elastice, foarte lungi. Sunt undeva la 30 de lei. Și durabile, adică sunt super. Mie îmi plac tare. De aia mi-am cumpărat încă o pereche, adică puteam să-mi iau altele. Bun. Proteina pe care o folosesc eu. Mă rog, asta e pentru soție, că e cu aromă de căpșuni. Eu m-am sturat de aromă de căpșuni, nu mai pot. Tot căpșuni am mâncat de 3-4 luni, mai mult cred că. Și atunci, asta e ei. New Way Trilogy. Asta mi place. Vă arăt acum cea mea. Asta e proteina mea de 4 kg. Triple chocolate, cum îmi place mie. Am majoritatea cremelor de orez acum cu black cookies, cu ciocolată roșie și na, am zis să se potrivească un pic mai bine. Ciocolată cu căpșuni. Și atunci triple chocolate for the win. Asta o folosesc de aproape un an acum. Mă rog, folosesc tot Whey Trilogy de 3 ani, de 4 ani de fapt. Folosesc Whey Trilogy. Dar de când am descoperit asta, nu știu, îmi place mai mult decât aia clasică cu negru și cu albastru. Și atunci mi-am luat o găleată de 4 kg. Am mai avut oricum. Știu cum e. Asta e proteina. Și acum o să vă arăt pastilele. Mă rog, și alimente și alte chestii.
și o să le dau și o notă, ca să zic așa, ca să tot cerut note, să nu mai fac 100 și 1000 de videouri. Oricum nu o să le editez, le las așa natural, cum vă place, să fie singura chestie naturală din video, ca să zic așa. Bun, avem aici Strong Omega. Sunt mai multe cutii, deci cum am zis, aici cred că mai sunt vreo două în cutiile astea mari. Am pus tot ce am căput aici. Restul sunt bucătărie, nu le mai duc și pe alea, că ce rost are să vă arăt 3 produse la fel. Deci am Strong Omega, ca și notă de la 1 la 10, ca și necesitate, să zic așa, și preț și calitate și nu știu ce vreți voi, aș zice nota 9. Dacă ar fi nota 10 pentru creatină și proteină ca fiind cele mai mega, nu știu, necesare, sau locul 1, aș zice că ăsta e undeva locul 2, atunci nota 9, 8,50, ca un supliment necesar pentru oricine, sursă de grăsimi sănătoase, antioxidant, pentru reducerea inflamației, sănătatea inimii, etc. Alfa multivitamin, complex de multivitamine. Este un complex de multivitamine foarte ok ca și preț, calitate, cantitate. Aveți 90 de capsule, înainte erau 60, aveți acum 90 la același preț ca și celelalte care erau la 60, așa că e un plus. Aș zice nota 9 la fel, ca un supliment secundar, adică nu e cel mai necesar, dar secundar. Așa, magneziu, bisglicinat, aș zice tot nota 9, un supliment pe care l-aș introduce oricărui client, lifestyle, competiții, indiferent, natural, enhanced, whatever, e un mineral care este necesar pentru corpul nostru și un electrolit și se epuizează foarte repede când transpirăm, când facem efort. Bun, avem aici GABA, aș zice nota 6 pentru necesitate și folosință, să zic așa, să ia înainte de somn. Nu o să simțiți mare diferență în ideea asta. Adică nu e nevoie să ia orice începător sau oricine s-a apucat de sală GABA. Să înțelegem. Vitamina C+, 100 de capsule. Aș zice nota tot 9, ca și necesitate. Antiinflamator, susține sistemul imunitar, deci avem nevoie. Eu iau undeva la 3 grame pe zi, chiar 5 în perioada asta rece și mă simt super bine. Cum ziceam, am mai multe cutii, încă o cutie de GABA. Aici avem glutamină, cel mai răspândit aminoacid din corp. Îl folosesc pentru sănătatea gastrointestinală. Folosesc vreo 30 de grame pe zi. Deci ăsta se termină cel mai repede. De-aia mi-au tot timpul mai mult. Aici cred că am undeva 1 kg. Cred. Așa. Aș zice locul 8 ca și necesitate. Din punctul meu de vedere. Adică EA cu velocitol. Locul 6 ca și necesitate. Adică nu cred că are nevoie oricine de el, poate nici chiar sportivii, dacă au o alimentație bine pusă la punct. E waste of money, ca să zic așa, dacă nu faci asta la nivel foarte înalt, nu ești pe o dietă foarte restrictivă, etc. Deci, în funcție de context, se folosește, să zicem, sau e necesar. Bun. Carbohidrat rapid, HBCD, dextrină ciclică, nota 7 ca și necesitate pentru o persoană obișnuită care merge la sală, să zicem, un carbohidrat rapid. Dacă ai o alimentație bine pusă la punct și nu mai poți mânca sau simți că ți-e foame în timpul antrenamentului, că au trecut 2-3 ore, că ai nevoie de mai mult timp să te digere, bla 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 și apoi te ia foamea, mi se pare o sursă foarte bună de carbohidrați în timpul antrenamentului, în timpul efortului, să te ajute să-ți revii puțin. Bun.
avem capsaicină, aș zice locul 5 ca și necesitate. Glutation lipozomal, formă redusă, capsule, locul 6 ca și necesitate. Nici nu o să simțiți mare diferență, e un antioxidant foarte puternic, dar dacă nu aveți probleme sau așa. Coenzima Q10, cu bioperin, pentru absorție, ca și necesitate pentru o persoană normală, nota 5, pentru un sportiv de performanță și enhanced, să zicem, nota 7. NMN, precursor la NAD, pentru a menține celulele tinere. Aș zice, ca și note pentru necesitate sau folosință, la o persoană normală, nota 5, la o persoană, la un sportiv, aș zice nota 7, nu? Așa că, în funcție de scop. Suc din extract de aloe vera. Pentru orice persoană, indiferent că e sportiv sau o persoană normală, ar zice că este destul de necesar pentru sănătatea gastrointestinală. Faceți un pic de research, căutați să vedeți de ce. Și pentru piele, aș zice nota 7,50 spre 8 ca și necesitate. Favoritul meu, untul de arahide. Cred că și vă place. Notă ca și necesitate, ca și folosință, că îl folosesc foarte des. Aș zice nota 8, grăsimi sănătoase și multe calorii dacă faci un bal mai agresiv. Deși nu recomand. Bun. Greens, îl știți, e foarte folosit. Tot așa, shake-ul de dimineață cu sucul de aloe vera și glutamină. Ca și necesitate având multe fibre solubile, tot așa pentru sănătatea gastrointestinală, are enzime digestive și probiotice și vitamine și minerale. Aș zice nota 8 ca și necesitate, din punctul meu de vedere, cum știți și voi, cum doriți. Nu zic să vi luați, eu doar vă spun părerea mea. Ashwagandha reduce stresul oxidativ. Nota 7. Deci nu este absolut necesar. Vitamin B complex. Nota 8, să zicem, da? Deși dacă e deja multivitamine și celelalte suplimente enumerate, aș zice că nu e așa necesar. Adică nota 5 ca necesitate. Pentru o persoană obișnuită. Vitamina C+, din nou. Berberină, GDA, Glucose Disposal Agent, reduce glucoza din sânge. Ca și necesitate pentru o persoană obișnuită, aici că e mai important pentru o persoană obișnuită decât pentru un sportiv de performanță. Pentru că un sportiv de performanță are o alimentație bine pusă la punct, așa că nota 8 spre 8,50 la berberină. Vă recomand să folosiți și să căutați înainte să vedeți la ce folosește, să nu mă credeți pe mine pe cuvânt, cum v-am mai zis și în legătură cu alte chestii. Trebuie să faceți research singuri. Silimarină, hepatoprotector și antioxidant, nota 7. Fier bisglicinat, nota 7 ca și necesitate și pentru o persoană obișnuită și pentru un sportiv de performanță. Sunt unele persoane care au, cum să zic, o problemă moștenită, o deficiență moștenită din familie de fier și tot timpul au fierul scăzut. Așa că dacă vă faceți analize și ies că aveți fierul scăzut, trebuie să luați extern. Magneziu bisglicinat din nou, strong omega din nou, cum ziceam. Care se repetă aici, nu o să le mai scot. Zero syrup vitabolic, ca și necesitate pentru un om obișnuit, aș zice nota, dacă ești la dietă și nu mănânci zahăr deloc,
Nota 10, nu are calorii, nu are zahăr, are doar îndulcitori. Mă rog, nu are calorii, are 17 calorii pe 100 de ml, dar nu spui 100 de ml la o masă. Spui 100 de ml la 2 zile, să zicem. Așa. Mi-am luat niște colagen, premium colagen, de la Vitabolic. Este un produs nou, mă rog, într-un ambalaj nou și văd că are ceva mai multe chestii decât cel dinainte. Ca și necesitate, încă o chestie, că am văzut pe mulți. Nu mai luați colagen ca să vă tratați durerile de coate, ume și așa. Nu puteți să le mai tratați. Asta e pentru prevenție. Da, vă ajută să mențineți articulațiile sănătoase, vă oferă cât de cât o protecție, dar nu vă tratează durerile. Deci o problemă deja creată nu o tratează. Nu e tratament pentru dureri de umeri, de coate, de tendinite, etc. Necesitate pentru o persoană obișnuită și pentru un sportiv de performanță, zice nota 8. Nota 9 depinde de context, iarăși, și dacă ești în pregătire la final și mai folosești și alte chestii care îți mănâncă din colagenul de tip 1 și tip 2. ZMA, zinc, magneziu și B6 cu triptofan și melatonină, adică ZMA Night, cam tot ce ai nevoie pentru somn, să zicem, o combinație. Nota, având și zinc și magneziu și B6, aș zice nota, împreună cu multivitaminele, nota 8, ca și necesitate, să zicem, melatonină, cu eliberare lentă. Folosesc împreună cu ZMA. Dacă e deja ZMA sau altceva pentru somn, nu mai e nevoie să mai ieși pe ăsta. Am un somn mai greu și atunci aș zice nota 6 ca și necesitate pentru melatonină simplă, dacă ai deja un complex. NMN din nou, Strong Omega din nou. Să le separ un pic. Așa. Capsaicină din nou. Enzimor. Folosesc la fiecare masă cu carne. Este un complex de enzime digestive și care conține și bromeleină din ananas și betaină HCl. Foarte importantă. Așa că vi le recomand. Astea chiar vi le recomand la toți, indiferent că ești sportiv sau persoană care merge la sală lifestyle. Preț foarte bun. Aș zice nota 8, ca și necesitate. Mai ales cei care mâncați multă proteină. Noi românii mâncăm în general multă proteină, multă carne. Atunci vă recomand. Descompune foarte bine carnea. Proteina și grăsimile, scuze. Deep Sleep, complex pentru somn. Are un tip diferit de magneziu decât celelalte. Este magneziu treonat. Și mai are și teanină și apigenină. Și ajută la somn. Ca și necesitate, aș zice nota 7, 6, 7. Adică nu... Dacă le aveți pe celelalte, dacă luați magneziu în general, nu pot să zic că e absolut necesar, că e wow, ceva minune. Nu face ceva wow. Ajută să adormiți mai ușor, să mențineți un somn mai, cum să zic, să nu mai treziți. Ashwagandha, din nou, se repete deja multe, magneziu nu mai scot, enzimele nu le mai scot, NAC, N-acetilcisteină, un antioxidant puternic, hepatoprotector, indiferent că ești sportiv sau persoană care merge la sală lifestyle, persoană obișnuită, aș zice că este un supliment destul de necesar. Nota 8 din punctul meu de vedere. Dacă nu folosești alt supliment hepatoprotector, alt antioxidant, go for it. Coenzim activizace din nou. Zinc bisglicinat. Antioxidant, la fel, mineral. Ca și necesitate, nota 7. Nu mai în cap. Enzime din nou. Greens din nou.
Da. Tutka, și iau ăsta, să-l folosesc. Hepatoprotector, acid taurodeoxicolic. Și 250 mg per pastilă. Un supliment important pentru ficat și pentru funcția biliară. Aș spune ca și necesitate, la fel, 7/8, indiferent că ești o persoană normală sau un sportiv. Cum ziceam, noi români avem o alimentație bogată în proteină, multă lume are ficatul gras și ajută. Dacă nu aveți problemele astea, nu e nevoie să luați, deci nu e necesar. Vitamina D3 cu K2, aș pune nota 9/10 ca și necesitate. Multe persoane au deficiențe la vitamina D3 cu K2, tripotasium citrat, un mineral foarte important, îl eliminăm prin transpirație când facem efort. Aș zice nota 8 ca și necesitate, cam ca și magneziu, 8/50. Probiotice, intră în aceeași categorie cu enzimele digestive. Aș zice că o notă pentru acest produs este nota 8 ca și necesitate, 7/50, 8. Da. Spray din avocado, din ulei de măsline. Folosesc pentru omletă, tigaie, 2-3 pufuri, puține calorii, puține grăsimi. Nota, nu știu, pentru mine nota 8 ca și necesitate. Deși aș putea să iau alte spray-uri de la magazin sau alte branduri, nu contează de unde luați. Ideea e să folosiți asta în loc de ulei, în loc să puneți mai mult ulei sau whatever. Nota 5 ca și necesitate pentru nou ulei sau așa. Că majoritatea poate aveți tigăi care nu necesită nici spray, numai ulei. Probiotice, turmeric cu curcuma. Nota este un supliment antiinflamator. Nota 6, aș spune, ca și necesitate. Încă un turmeric. Și acum Body Shield, complex antioxidant cu foarte multe ingrediente care ajută la susținerea colesterolului bun, profil lipidic, ajută la rinichi, protecția rinichilor, ficatului și a inimii, ca și notă pentru necesitate. Aș pune nota, pentru mine, nota 10. Pentru restul populației, deși am luat tatălui meu, care are colesterolul puțin ridicat, și nu bea destul apă și etc. alte probleme, nota 7, aș zice. Multivitamine din nou. Așa, Strong Omega din nou. Mind Muscle. Le-au un de antrenament. Notă pentru necesitate, nota 6, nu e necesară. Muscle. Berberin, probiotice din nou. Vitamina C. Lol, pică-te. Shilajit. Este o rășină din Himalaya. Se folosește pentru energie, cică. Nota 5 pentru necesitate. Acum am început să-l folosesc, nu simt ceva diferențe. În fine, revin cu un feedback dacă îi. Să fie ceva diferențe. Sau să simt ceva. Enzime. Max Flex. Cel mai bun complex pentru articulații, pentru susținerea articulațiilor de la Vitabolic. Glucozamină, condroitină, MSM, acid hialuronic. Un preț foarte bun. Notă pentru necesitate, folosință, etc. Aș zice nota 7. Un preț foarte bun.
Vitamina B7, biotină pentru păr, piele și unghii. Pentru un om obișnuit aș zice nota 7, pentru mine nota 8. Am o piele mai sensibilă, să zicem așa. Și acum avem aici crema de orez. Am vreo 10-12 pungi, nu o să le scot toate. Mai am și bucătărie luate. White chocolate, ca și necesitate fiind un carbohidrat complex. Cu asimilare destul de rapidă fiind din orez și este prefiartă. Un preț foarte bun. Nota 8 ca și necesitate, este un aliment, este un supliment, deci din categoria asta e deja începută, ciocolată roșie, am mâncat deja din ea, mi se terminase. Cremă de orez cu stracciatella, asta o punem de aici, vreau să fac cadou, nu o mi-am mintit. Ciocolată albă, vă arăt aromele, așa vine cea cu praline. Am black cookies, de fapt dau pasta cadou, că ziceau că black cookies. Încă una de black cookies, praline, black cookies. Am aici o cutie. Da, glutamină, din nou. Asta e la 1 kg, foarte bună preț, raport preț-cantitate și calitate. Era 170 de lei parcă pe Vitabolic, fără codul de reducere. Și acum, vedetele, Barista Syrup, au apărut din nou pe site. Bă, nu glumesc, cred că beau o sticlă, pun pe cremă de orez, pe ovăz și pe cafea. 1 la 2 săptămâni. Da, 1 la 2 săptămâni, deci 1 litru la 2 săptămâni. Atât de mult îmi place. Na, ce să zic, fiecare cu gusturile lui, plăcerile lui. Cremă de orez white chocolate, eat the rice and fuck them twice, le știți. White chocolate again, formula lui Dani. Așa. Încă una cu stracciatella. Am uitat să văd dacă mai sunt arome acum. Stracciatella, nu mult. Așa. Le și scot astea. Să fac curat după, deci nu le las așa. 0 drops, chocolate hazelnut. Și aici mai avem încă 2. Mai am vreo 2 puse în frigider, că eu am început deja de ele. M-am apucat deja de ele. Mai am aici 0 drops. Asta e îndulcit cu stevia. De vanilie. Și mai am unul, cred că tot de vanilie. Da, tot de vanilie. Și mi-am dat vreo 5 de data asta. Am zis să fie pur creatin, Creat Pure. Creatină micronizată monohidrată, cea clasică. Ca și notă, mă rog, am uitat, notă la drops. Ca și necesitate, nota, dacă ești pe dietă și vrei ceva să îndulcești, nota 8. Dar nu, nota 5, nota 4, adică nu e absolut necesar chiar deloc. E un accesoriu, să zic așa, la o dietă. Iar creatina, locul 10, un supliment absolut necesar, care face diferența. Și o luăm și așa. Face diferența și muscular și cognitiv. Așa că go for it. Și mai am, ce face îmi place mie, scurtișoare Ceylon. Puteam să merg din magazin, dar am vrut să merg pe Vitabolic. Îmi place mai mult și mirosul și gustul. Nu știu de ce. O foloseam tot timpul și în pregătire. Consumam o din asta de 200 de grame, vă zic sincer, cred că la o săptămână, ceva de genul. Îmi puneam de 2 ori pe zi. Ori pe iaurt, ori pe ovăz, pe cremă, pe tot îmi pun. Pe toate mesele dulci îmi pun scottișoară. Ca și necesitate pentru mine, nota 9, adică nu cred că aș... Cu greu pot să nu mănânc ceva dulce fără scottișoară. Și în combinație cu măr e extraordinară. Așa că nota 9. Cam astea au fost, mai sunt niște copii, ca să zic așa, pe aici. Că se repetă. Da, aceleași arome. Cam asta a fost unboxing-ul. Sper că v-a plăcut.
cu multe pauze în vorbire și așa mai departe. Am folosit multe cuvinte repetitiv, îmi pare rău. Nu o să-l mai tai, nu o să mai editez, vi las așa. Cum am zis, să fie singura chestie naturală din video. Și vă mulțumesc încă o dată tuturor celor care am folosit codul, pentru că mă ajutați în drumul meu. Tuturor celor care mă urmăriți pe Instagram, mulțumesc tuturor clienților care apelează la serviciile mele. Și n-au fost puțini, au fost foarte mulți, am foarte mult de muncă și mă bucur acest lucru. Sper să am și mai mult de muncă, deci nu vreau să mai am timp de nimic. E foarte bine, îți mulțumit. Am avut un an extraordinar, e aproape gata, nu o să mai fac alt video și alte povești. După cum știți, mi s-au întâmplat multe lucruri extraordinare anul ăsta. A fost cel mai bun an din viața mea. Și sper să continuăm în ritmul ăsta. S-au întâmplat unele lucruri care nu mă gândeam vreodată că o să se întâmple, sau nu mă gândeam că o să se întâmple așa rapid. Nu am devenit profesionist anul ăsta, am încercat. Sunt destul de aproape, să zicem, dar nu asta e scopul final. Nu trăiesc pentru asta, pentru un card, pentru nimic. Viața e foarte frumoasă așa cum e. Eu aș prefera să iau cardul peste 3 ani și a doua zi să îmi câștig și calificarea la Olimpia. Nu m-ar deranja absolut deloc. Ăsta e planul, să ajung la Olimpia. Sper să ajung mai departe de atâta, dar la Olimpia o să ajung sigur, vă promit asta. Când? Nu știu, am 26 de ani, am zis că vreau să ajung până la 30. Vom vedea ce se întâmple, o să fac totul pentru asta. Toată viața mea se învârte momentan în jurul carierei de culturist și ca să ajung unde mi-am propus. Soția mea este alături de mine, mă susține 100%. Pe drumul ăsta mergem. Din asta o să trăim cât de curând amândoi. Sper să nu mai aibă ea job, să nu mai muncească. Să poată să stea, cum ați văzut, cu viitorul nostru copil. Pe drum. Cred că prin mai sau iunie o să-l cunoaștem. Așa că, ce să zic, a fost un an extraordinar. Am avut și nunta, am avut multe concursuri, multe experiențe frumoase alături de oameni foarte faini. Am cunoscut mulți oameni noi, am avut niște experiențe, niște călătorii, niște, cum să zic, niște momente super faine anul ăsta. Nu prea mai am cuvinte. Da, sper să o țin tot așa, să pot să mențin ritmul, sper să vă pot oferi informații de calitate în continuare, să pot să vorbesc cu voi deschis. Vă rog să-mi puneți întrebări ca să pot să vă răspund, să vă dau răspunsuri, să vă ofer informații, să vă ofer sfaturi. O să mai continui și cu live-urile pe TikTok, o să încep să fac și pe Instagram, în funcție de interes. Iar cu videourile pe YouTube, cu vlogurile pe YouTube o să continui la fel. O să vă mai fac, dar vă rog să-mi dați sfaturi, să-mi spuneți ce vreți să vedeți. Și eu o să vă ofer. Voi îmi ziceți și eu vă filmez. Pentru că nu pot să filmez chiar același, sau dacă vreți să filmez aceleași chestii în fiecare zi, pot să fac în fiecare zi daily vlog cu tot ce fac. Dar o să fie multe chestii repetitive, adică tot mese cu puișorez, tot antrenamente, tot clienți, tot. O să vă mai pun și video genul drumului Răzvan. O să mai revin cu un video cu el după sărbători, prin ianuarie, și încă unul în martie, când sper că o să-și atingă scopul, după cum ați văzut. Și colaborări, poate, antrenamente cu alți culturiști din domeniu. Sper să am timp să pot să fac o călătorie, să zicem, mini-călătorii de 100 de km, 200 km, adică nu pot să merg chiar să mi-ia jumătate de zi să conduc sau așa. Urmează ceva de la Iași, pe la Crăciun o să postez. O să mă antrenez acolo cu un prieten și cu încă un prieten în Suceava și o să vă postez. Poate chiar cu mai mulți prieteni din zona aia. Depinde dacă au și ei timp și avem unde să ne antrenăm, că totuși să fie sărbătorile și nu toți sunt așa hardcore ca noi. Și poate găsim sale deschise, poate nu. O să vă mai prezint inside-uri din viața mea, ce fac, ce nu fac. Nu tot timpul îmi reușește tot ce-mi doresc, dar mereu înainte. Așa că, da.
emoționat. S-au întâmplat multe chestii bune, rele. Am avut un an plin, dar sigur că anul viitor o să fie și mai bun și o să fiu și eu și mai bun și ca om, și ca sportiv și da, toate cele bune. O zi frumoasă sau o seară frumoasă sau nu știu când o să vedeți video-ul ăsta. Vă pup, vă iubesc și vă mulțumesc încă o dată. Numai bine. Vă salut!